Vorbește cu mine. Lasă-mă, Bubu. Dar de ce te porți așa? Că nu înțelegi că țin la tine foarte mult? Și că nu vreau să te rănesc mai mult decât am făcut-o deja. Asta e... Nu avem ce să facem. Eu tot ce pot să-ți promit e că o să fiu tot aici și că o să te aștept. Nu pot să-ți cer asta. Nu pot să-ți cer nimic, mai ales asta. Ar fi și culmea. Dar de ce? De ce ar fi culmea? Pentru că asta ne-ar ajuta pe noi, m-ar ajuta pe mine să-mi văd acolo de școală și să termin mai repede și pe tine să fii ok, să te știu ok, să știu că nu suferi după mine aici. Bine. Dar nu pot să-ți promit, o să-mi fie foarte greu să nu mă gândesc la tine. La început, da. Hai să ne despărțim fără lacrimi. Și uite, atunci când o să mă întorc, dacă o să mai fi liber, o să fim din nou împreună, ok? Dar dacă o să-ți găsești acolo pe altul, o să-mi spui. Nu mă duc să-mi găsesc pe altul. Mă duc pentru că trebuie să mă duc.